Salutări din Dumbrăveni de Sibiu, sunt Claudiu, sunt într-un atelier care l-am improvizat în casa părintească, pe care am început să o restaurez anul trecut. Este o casă veche de circa 175 de ani. Ziduri groase de cărămidă, fără fundație de beton, așa. Deci o să fac o serie de videoclipuri legate de acest subiect, de restaurarea unei case vechi. Și în acest episod, adică în primul, pe care îl vedeți acum, pentru că, așa cum vedeți, lucrez la o ușă, care este aproape gata, o să vă explic celor interesați, care poate vreți să restaurați o ușă veche, așa cum este asta, sau mai nouă, sau mai veche. În principiu, cam la fel merg treburile, cu mici ajustări. O să vă arăt cam tot ce trebuie făcut de la A la Z. Ușa este de acolo, de la intrarea în această cameră, și am desfăcut, am demontat, nu desfăcut, am demontat tot cadrul ușii sau tocul, cum se spune mai simplist, așa, pentru că ușa era lăsată, deci nu mai stătea în poloboc, era lăsată în partea asta, deci în partea dreaptă, normal, pentru că, deci în partea opusă a balamalelor, era lăsată vreo 2 cm, 2,5 cm, ceva de genul, care îmi crea în partea de sus acolo o deschidere, deci nu se închidea, rămânea un spațiu gol. Prin urmare, am desfăcut toate piesele care constituie tocul ușii. Vedeți aici, de exemplu, această piesă este partea cu balamalele, care vine prinsă pe acest cafăr și care ține toată greutatea ușii. Cafărul, bârna sau nu știu cum, căprior, cum ziceți fiecare în ce zonă sunteți, era putrezit când am desfăcut, deci acolo în partea de jos, așa cum se vede, și celălalt este putrezit, dar nu complet. Ăsta era praf, deci ușa se ținea în partea de sus, cum ar veni, deci acolo pica toată forța, aici erau prinse liațuri, deci cum e aici făcut, era și în cafărul ăsta, și era prins un liaț care îl ținea și pe ăsta de nu cădea. Deci, hai să vă explic și asta ce am făcut. Inițial vroiam să vă arăt numai de ușă, dar am zis să fie complet, adică să știți exact, cei care aveți case vechi, aveți probleme de genul ăsta, ce trebuie făcut. Deci am tăiat, după ce am verificat în prealabil, mare atenție, acolo avem un boiandruc. Deci o bucată de cafăr de lemn care susține zidăria de deasupra, care nu stă pe cărămizile astea care le vedeți aici, se proptește pe zid, acolo și aici, pe zidul acesta. Ei, dar ăsta nu susține
toată zidăria, deci susține, pentru că sunt, după cum vedeți, sunt 3 rânduri de cărămizi. Am avut niște băieți azi vară vara trecută, pardon, nu azi vară, așa că m-am apucat, care mi-au tras plasă pe aici pentru că tencuiala era așa și așa și na, m-am dus pe mâna lor, nu știu dacă am făcut bine, cred că n-am făcut bine, dar eu intenționez să fac aici o casă de oaspeți și am zis cu viteză, haide să meargă, dar m-am pripit un pic, în fine. Nu asta e important. Important este faptul că ei au dat plasă acolo și plasa ține cât de cât cărămizile să nu cadă. Dar dacă vă apucați să lucrați la așa ceva, trebuie neapărat înainte de a vă apuca să tăiați bucata aia, așa cum am făcut eu ca să o înlocuiesc, să proptiți ăia de sus sau partea care lucrați, dar ar fi bine amândoi, pentru că probleme mari, cad cărămizile și nenorocire. Lucrat cu cască neapărat, cu echipament de protecție, cu bocanci de protecție, cu vestă de protecție, pentru că e riscul foarte mare și așa. Dar neapărat proptiți. După ce ai proptit bine, deci cu un alt cafăr, da, tăiat la dimensiune și cumva bătut încât să țină fix partea de sus. Verifici treaba asta de 2-3 ori, după care poți să te apuci să tai. Eu am tăiat așa de sus, o explic de ce. Deci, cafărul acela care e undeva afară, n-are rost să-l mai filmez, era putrezit aici pentru că această casă a fost inundată, 70-75, probabil aici a rămas apă, umiditate, etc., nefăcut focul mulți ani, camera asta n-a fost locuită. În partea asta aici a fost mult mai mare umiditate decât în partea asta. Dar și acolo au fost putreziți. Am verificat, acolo joncțiunea aia este bună, e solidă, lemnul e ok. Acolo ăla era un pic putrezit, ca să nu mai, am zis să fie treaba durabilă, l-am tăiat și pe ăla. Și, da, vreau să vă zic că am tăiat așa lung pentru că ușa aceea este foarte grea. Are, eu zic, în jur de 50 de kilograme, adică de-abia o ridic și mă deplasez cu ea când am scos-o afară să o șlefuiesc, de exemplu. Și îmi cunosc limitele, 50, maxim 60 de kilograme, să zic, maxim. Poate mai puțin, poate nu estimez eu bine, n-am cântărit-o, n-am pus-o pe cântar, n-am cântar de uși. Am multe scule, dar asta nu-mi lipsește. Și fiind foarte grea, caut să am o prindere cât mai solidă. Așa că am renunțat la cafărul ăla care este una la mână, că e foarte vechi, dar asta nu importă pentru că pot să vă arăt. Am caferi original de la construcția casei, deci care sunt beton, adică de-abia îi tai cu drujba, se tocește lanțul până tai unul. Este un lemn de esență mai moale, probabil pin, zic eu, ar putea să fie molid, nu știu, mă rog, dar nu e un lemn de esență tare. Și am avut acești căpriori de stejar, tot vechi și ăștia. Am apelat la varianta asta pentru că, fiind vechi, mă aștept să nu mai miște prea mult, să nu mai umble. Sunt foarte vechi și ăștia, nu știu, 50 de ani, poate mai mult. Deci, ideea este să am
prinderea ușii, adică balamalelor pe care va sta ușa, să am o prindere cât mai solidă. Deci, vedeți cum sunt ele, se fixează cu două cuie, holțuri, mă rog, fiecare ce vrea să bage. Eu cred că o să-i mai dau o gaură balama și o să am 3 pe fiecare, pentru că nu vreau să mă mai întâlnesc cu problema asta. Când fac o treabă, vreau să o fac ca lumea, să nu știu eu peste nu știu cât timp, deși oricum prinderea va fi mult mai fixă decât a fost înainte. Deci, folosind stejar vechi, mă aștept ca să am o prindere extrem de solidă. Nu cred că o să mai miște ușa asta în stejar. Mare atenție dacă vă apucați să faceți treaba asta la încă o chestie pe lângă proptirea cafelului de sus. Mare atenție la tăiat, pentru că sculele cu care poți să tai în poziții de astea, deci eu am folosit drujba. M-am suit pe scară cu drujba, pentru că drujba mi-a intrat acolo, mi-a intrat lama și ăla e destul de solid, nu e chiar brânză, nici cafărul ăsta vechi, că de-aia l-am și lăsat. Deci, mare atenție dacă faceți așa ceva, eu nu mă bag să recomand asta, dar dacă faceți așa ceva, mare atenție să nu lucrați cu mare atenție să nu scape drujba prin cărămidă, să ricoșeze, să arunce lanțul, neapărat echipament de protecție, cască, mască de protecție, vestă la fel. Ei, ca să continui. Deci, acolo, la joncțiune, o să mai... Acum, deci, am făcut montura să văd, deci, de probă, să văd cum dă, cum se zice. Mi se pare că îmi dă bine, deci jos am în poloboc partea asta de aici. Acolo sunt două bucăți, am pus unul peste altul. Dintr-un motiv am schimbat lemnăria de sub parchetul acesta de stejar. După cum vedeți acolo am pus caferi noi. Nu puteam să bag aici o bucată foarte mare. I-am avut pe ăștia care sunt foarte solizi, mă rog, poate nu e soluția cea mai ok, dar nu cred că o să-mi cedeze. Sunt tot de stejar și ăia și na. Deci, aici dacă faceți treaba asta, dacă aveți nevoie de a face treaba asta, trebuie să vă aranjați patul ăla de nisip de dedesubt sau ce aveți fiecare pe beton, cărămidă, mă rog, trebuie să-l aranjați. Să-i puneți ăștia în poloboc, poate mai trebuie ajustat, poate mai trebuie tăiat ăla, mai așa, calculat, măsurat, înălțimea, tăiat. Așa, deci, ăsta nu va rămâne așa, deci acolo sus va fi prins cu platbandă, în partea asta și în partea elaltă, sau cu ceva poate mai solid, poate să frezez un pic din el ca să-mi intre ceva de grosime mai mare, poate un 4 mm, 5 mm chiar, nu o să pierd prea mult din rezistența lui dacă frezez numai atâta și o să pun cum am pus la acela, cum vedeți, ca să nu-l mai tai pe ăsta aici să mă mai complic, am frezat un piculeț aici și aici și am pus această bucată, am tăiat-o dintr-un cârlig de scoc, un fier foarte bun, de-abia l-am îndoit, mă aștept deci cafărul stă
pe ăsta, deci stă oricum, deci nu era căzut, nu l-am ridicat eu. Nu e putrezit în partea acolo, doar așa pe exterior, deci are susținere încă, dar oricum m-am asigurat și cu chestia asta. Sper să țină. Așa. Deci, joncțiunea aia acolo, cum v-am zis, o voi face ceva de genul cum am făcut acolo, probabil. Sau doar ceva platband aplic, dar oricum trebuie frezat, cred că un pic, pentru că vreau ca elementul ăsta să-mi intre acolo perfect, să nu se sprijine pe platbandă sau pe ce pun acolo. Și în partea de jos acolo, la fel, o să-l prind poate chiar cu niște colțare mai solide. Da, ca să nu se miște, să nu pivoteze cumva, deci nu vreau să așa. Și cea mai importantă chestie ce o să fac, aici o să pun, o să prind 3 bucăți tot de lemn de stejar, așa niște bucățele, care o să le prind cu dibluri în perete, în zidărie, și de care o să-l fixez pe ăsta. Ăsta o să-l prind în holțuri de acele bucăți. Mă aștept să am aici o chestie care să-mi poată țină și 200 de kilograme, zic eu. Nu sunt chiar specialist în chestii de astea, dar nu mă aștept să mai am probleme dacă fac treaba asta. Deci, cam așa stau, uitați, așa erau prinși ăia doi din partea aia, cum sunt prinși ăștia aici, vedeți, cu niște leațuri, așa, tocmai ca să nu se ducă unul în jos, deci o susținere în plus. Deci astea fiind zise despre toc, să vă arăt ușa. Față de cum arăta când am dat-o jos, arată mult mai bine, deci incomparabil. Adică chiar mă mândresc cu ușa asta, am și lucrat la ea mult, dar o să am o piesă, zic eu, de efect. Ce făceam acum înainte să iau pauza asta educațională, periam, mai bine zis, nu polișam, periam aceste ornamente cu dremălul ăla, cum îi zic străinii, nu știu la noi cum îi zice, o sculă rotativă cu niște chestii care fi din nylon și care sunt ca și la hârtie abrazivă, ca și la șmirgăl, sunt de diferite durități. Ăsta e cel mai slab, negru, eu cu ăsta periez acum, pentru că nu vreau să îmi intre în ornamente și să mi le deformeze. Deci doar periez. De ce fac treaba asta? Păi, două motive. Cel mai important,
ușa a fost spălată anul trecut cu sodă caustică. Pentru că numai așa s-a putut curăța de cleiul ăsta care vedeți, uitați aici, se vede. Era gros, era, nu știu, cineva a zis că așa se dădeau pe vremurile alea ușile cu chestia aia care ar fi fost o chestie cu clei de oase, cu... Nu știu dacă sunt povesti sau așa era, sau sunt doar reziduri de la reziduri, mă rog, este vopseaua, în fine. Ideea e că era un strat cleios, care nu am încercat prin diverse metode, cu care nu puteai să-l dai jos nici cum. Am încercat cu decapante, cu extra strong, cu ăla și cu ăla, niciun efect. Și le-am spălat cu sodă, adică soluție de sodă caustică, pusă în apă și dat cu ea și așteptat 10-20 de minute, o jumătate de oră. Și după aceea frecate cu perii, așa am reușit să o curăț. Dar la folosirea acestei rețete trebuie avut în considerare faptul că soda aceea intră în apa cu sodă caustică, intră în lemn și nu iese mâine, nici poimâine, nici peste o săptămână. Chiar dacă o ții la uscat. Deci o să vă arăt imediat. După un an de zile încă mai iese. Ușile au stat la aer, au fost într-un spațiu chiar ventilat, au trecut 2 veri peste ele. Și deci soda aceea și după un an de zile iese. Și dacă o lăcuiți sau ce faceți, ce finish și dați, să zic, peste o săptămână sau a doua zi, a treia zi după ce ați spălat-o cu sodă, veți avea surpriza să vedeți că peste un timp o să vă iasă soda pe sub lac și o să arate nu cum v-ați fi dorit, sunt sigur. Este cineva aici în localitate care tot așa a restaurat o casă veche, a făcut o pensiune și a angajat o firmă, nu știu de pe unde, care au curățat așa cu sodă, le-au dat imediat cu lacul, lazură, ce-au dat, le-au luat banii ăștia și acum sunt cam albicioase geamurile dacă te uiți la ele. Deci, periez pentru că vedeți cum arată aici, e curat ornamentul. Pe când aici, de exemplu, vedeți cum arată. Deci, uitați. Zic eu că arată mult mai bine, chiar și un pic de luciu. Telefonul nu vede chiar ok, dar îi dă și un pic de luciu pentru că astea negre sunt de vreo 300 sau 400 de duritate și au și un efect de asta de polișare. Uitați, vedeți, poate aici se vede luciul un pic așa, e lumina cam proastă aici. Să încerc să aprind lumina de sus, să vedem dacă... Da, era aprinsă, da.
Așa, și cu periera pe lângă, că iau soda aia și îi dau un pic de luciu, le dau un pic de luciu la ornamente. Mai pot și să mai înmoi, zic eu așa, unele, de exemplu aici am 2 lovituri, care dacă insist acolo puțin, mai curăț un pic acolo și eu mai atenuez un pic așa, adică le îndulcesc un pic, nu? Cam așa ceva, adică arată mai bine oricum. Uitați aici ce frumos arată, de exemplu, dacă este șlefuit cu chestiile astea. Cum se vede fibra lemnului. Așa, deci să vă explic vă explic de la început cum am făcut cu ușa asta. Deci ușile au fost vopsite cu o vopsea albă, groasă. Erau vreo 3 straturi, cred că, de vopsea pe ele. Erau și alte nuanțe, au fost și verzi odată, au fost și nu mai știu cum. Și când am hotărât că vreau să mențin toată această lemnărie a casei, să nu pun termopane, pentru că eu am mers pe ideea de a oferi celor care o să vină aici un ambient care să le inducă autenticitate, adică de când vezi geamurile astea care sunt aproape la fel ca și atunci când au fost croite prin Austria sau de unde au venit, pe vremea Imperiului Austro-Ungar. Deci îți dă un feeling de autenticitate, adică, da, domnule, vezi, ăstea sunt adevărate. Deci nu e minciună. Da, nu vreau să intru în polemică, să spun că termopanele sunt niște chiciuri, că nu vreau să mă bombardeze ăștia de pe la firmele care pun termopane, că bla bla bla, că n-am izolație termică și că așa și pe dincolo. Deci eu am mers pe ideea de estetic, deci în primul rând frumos și după aceea chestiile practice și izolație termică și... Da, deci după ce când m-am hotărât că vreau să fac treaba asta, aveam niște muncitori pe aici, băieți de la noi din oraș, care bun la toate. Dar la asta nu se pricepeau, nu se pricepea nimeni. Este un băiat sau 2 pe aici care fac chestia asta, dar nu mi-a prea plăcut ce mi-a făcut unul dintre ei, sincer, adică mi s-a părut... Deci nu e ceea ce aș fi vrut și, prin urmare, a trebuit să mă pun eu să mă apuc, să le curăț de vopsea, așa. Deci vopseaua aceea nu mergea, am încercat cum v-am zis, cu decapantele, cu rețetele astea tip Blitz, care îți arată pe YouTube, ia uite, pac, am dat cu de ăsta, am luat de 2 ori cu pac, gata, s-a curățat ușa. Nici vorbă. Deci decapantele alea funcționează doar la vopsele care sunt relativ... Discutăm acum, eu mă refer la perioada asta 175 de ani, deci spun poate funcționează la vopsele, nu că poate, că funcționează sigur,
dar la vopsele care nu sunt întărite, straturi subțiri, suprafață, lemnul să fie ok, aici nu funcționa. A fost varianta cu pistolul cu aer cald, dar care era foarte, foarte anevoioasă, deci vă dați seama ce înseamnă să cureți cu pistolul ornamentele astea pe aici. Ei, oricum, și cu pistolul rămânea cleiul ăla, nu puteai să-l iei oricum tot. Și ce am făcut, am plătit un băiat din gașca care mi-au lucrat pe la ziduri, pe la zidărie, pe la alea. Un băiat zdravăn și muncitor care i-am pus în mână o flacără, arzător din acela cu butelie și cu răbdare, cu atenție, cu șpaclu, cu peria de sârmă, cu peria, cu alte perii, cu diverse, cu dălți, Deci cu mâna stângă cu aia, ardea vopseaua și eu o curăța pe părțile drepte pe aici cu un șpaclu, pe ornamente mai cu daltă, pe daltă pe aici, cu peria, mai cu peria, cu atenție, că și peria de sârmă, asta fiind un lemn moale, cred că este pin. Dacă dai cu peria de sârmă pe el, dacă freci puternic, na. Deci sunt foarte mulțumit de ceea ce ați făcut, nu mi-a distrus, după cum vedeți, arată foarte bine ornamentele, nu sunt zgâriate, deci bine, l-am plătit, vă dați seama că pentru munca aia, 8 ore pe zi să stai să lucri cu flacăra, să fii atent, deci atenție maximă, pentru că dacă stai cu flacăra prea mult, pentru cei care vreți să faceți, cum zic ăștia, do it yourself, dacă stai prea mult cu flacăra, risci să arzi lemnul, dacă stai prea puțin, nu se topește vopseaua, deci trebuie să fii foarte atent tot timpul, concentrare maximă, nu discuți cu alții în timp ce faci treaba asta, focus complet pe ceea ce faci. Când ai văzut că s-a umflat vopseaua, dai cu mâna. E foarte greu, deci dacă n-ai brandul de nu știu cât au ăștia solizii, deci nu te ține. E greu. Da. Deci, ca să vă zic așa, ușa asta a făcut-o în 2 zile. Deci a curățat-o el de vopseaua aceea, o zi pe o parte, o zi pe cealaltă. Cum a curățat-o, cum a lăsat, vă dați seama, pe aici, pe la ornamentele alea a rămas cleiul acela care se vede negru pe acolo și care s-a impregnat și în lemn. A rămas mai mult pe aici, pe părțile drepte mai puțin, pentru că a putut să-l radă cu șpaclu mai eficient. Pe aici a rămas mai mult. Da. Deci după faza asta, faza numărul 2 a fost curățirea cu dălți a cleiului întărit, bucăți care au mai rămas pe ușă, adică vă arăt acum, să iau o daltă, unde e o daltă. Le arunc sculele că nu sunt tot timpul setat chiar ok și cred că le-am dus afară, că am lucrat la o altă ușă, dar una trebuia să mă pește. În fine, uite, am găsit-o. Deci, dalta ascuțită, cât să zic, depinde cum lucrezi.
Dacă lucrezi foarte atent și ești priceput, o asculți bine pentru că vrei să staie. Dar dacă nu ești chiar așa de priceput, mai bine să nu fii atât de ascuțită, pentru că dacă apeși, deci ai aici o bucată de, să zicem, o bucată de clei din acela întărit, da? S-a întărit din cauza arderii. Și vrei să o dai jos, că rămâne mult pe aici, pe la încheieturile astea. Că eu i-am zis la băiatul ăsta care a lucrat cu flacăra să nu mi strice ornamentele, să fie atent, mai bine să lase cleiul ăla pe unde îi decât să riște. Și deci ai o bucată acolo, care vezi că nu prea vrea să-i curețe, da? E împlântată în lemn ăsta. Tinzi să dai mai tare, dacă dai tare și dalta ți-a prins în lemnul ăsta moale, îți intră în el și îți face gaură acolo, l-ai stricat și na, pe ușa asta nu pot să vă arăt așa ceva. Ba, uite acolo, vedeți? Uite, de exemplu, asta eu am făcut-o zilele trecute, deci ajunge să fie un pic așa mai plictisit, să ai o daltă ascuțită și bun, ai făcut gaura aia. Vedeți că e altă culoare acolo deja, am ajuns la adâncime în lemn, nu mai avem un discromatism aici. Deci, de evitat chestia asta. Mai bine lași așa cu ăla, că nu vrea să iasă nici cum, decât să rupi în lemn. Da? Îi strici geometria, îi strici forma, nu arată bine. Deci e ultimul lucru care vi-l doriți. Când vă apucați să restaurați o ușă de asta, să o ciopliți. Deci ai cioplit-o, ce mai faci? Bași chitul se vede, bate la ochi, deja ajungem la, uitați-l acolo, chitul, îl vedeți? Da, acolo, nu știu ce s-a întâmplat, a fost un nod 100 în 100 care s-a putrezit la un moment dat în istorie. Motive nu dăm explicații, dar cei care au vopsit ușa au considerat să bage acolo niște chit. Nu l-am dat jos pentru că mi se pare că e o nuanță destul de apropiată de cea a lemnului, deci cu chitul nu o să reușești niciodată să plombezi o gaură astfel încât să îți dea ok. Din două motive, nu nimerești culoarea niciodată, nu nimerești, n-ai cum, e altă textură și nu mai punem că lemnul are fibrele care... Deci acolo ce o să fac, cred, o să dau jos chitul ăsta, mâine probabil, și o să-i bag, o să mă duc pe la un detailist de asta de materiale de construcții și o să caut un kit, o să pun un maro. Deci o să încerc să substitui, da, deci ceva de genul ăsta. Un maroniu așa, care zic eu că ar da mai bine, adică o să-mi imite acel nod care era acolo. Dar altfel nu vă bazați pe kit. De exemplu aici, că ai făcut aici o gaură cu dalta. O gaură mare sau ai o problemă, ușa a fost lovită, etc. Uitați aici, de exemplu, vedeți? Aici a fost putrezită. Ea a stat acolo, în colțul ăla acolo, umiditate, putrezită, s-a și rupt lemnul ăsta, am mai dat eu din el jos. Deci poți să-i pui chit aici, stă sau nu stă, poate că stă cât stă. Dar nu o să poți să imiți fibra lemnului, culoarea, deci se vede clar. Deci care e treaba? Aici ce o să fac? Aici o să tai drept aici. Pun o bucată de lemn, o să caut una care să
potrivească la culoare. Frezez aici, adică îi dau acest profil rotund, frezez. Poate nu o să fie potriveala exactă din punct de vedere al culorii, dar mai bine decât cum e, da? Oricum. Așa, și revenim la ideea inițială. Deci eram la faza a doua a operației de restaurare, îndepărtarea cu dălți ascuțite a resturilor de clei acela care a rămas. Deci, cu atenție, se merge mai ales pe părțile astea, da? Unde sunt canturi. Cu atenție, mergi așa, mai mergi și așa, mergi și pe acolo, tot timpul cu atenție, să nu tai mergi aici, atenție să nu-l tai pe ăsta, adică te focusezi pe partea aia acolo, interioară, și îl tai pe ăsta, da? Deci cu atenție. Pe toate muchile astea trebuie curățat un pic așa, mai în viteză, mai puțin în viteză, da? Bun. Deci asta e faza a doua. Faza a treia, curățirea cu sodă. Se cumpără sodă caustică, se găsește la Pungi de 1 kg, la noi aici la un depozit, la un furnizor, care pui, nu o prepari pe toată, mă rog, depinde ce suprafață ai de spălat cu ea, să zicem jumătate nu jumătate, un sfert faci într-o găletuță cu apă așa călduță, e bine să fie. N-aș băga mâna în foc că e bine călduță sau nu știu exact ce se întâmplă din punct de vedere chimic. Dar mă gândesc eu așa, practic, că la toate rețetele se recomandă apă călduță, mai bine decât rece. Și deci cam un sfert din greutatea aceea, un sfert din punga aceea, pui într-o găletuță de 5 litri, pui apă, mesteci bine, atenție mare când lucrați cu soda, doar cu mănuși de gumă, impermeabile. Mănuși de gumă. Soda este foarte periculoasă, atacă pielea, îți provoacă arsuri 1-2, dacă cumva va pica și soluție de asta, deci de sodă, imediat la sursă de apă, spălat bine, șterți. Nu mai punem faptul că trebuie să aveți ochelari de protecție, neapărat ochelari de protecție, mască de protecție. Cred că e cel mai bine, și în cap să aveți ceva, deci un echipament adecvat, astfel încât dacă dați, de exemplu, dacă lucrați pe o ușă care este pusă sus, uitați, de exemplu, dacă nu vreți să demontați ușa și vreți să lucrați pe ea așa pusă, deci și dați cu sodă pe acolo, te întinzi, stropești, îți scade în cap, etc. Deci, recomandarea mea, nu lucrați cu ușile puse niciodată. Dați-le jos, le puneți pe o masă undeva, voi improvizați o chestie și evitați multe chestii. Nu mai punem, calitatea lucrării este mult mai bună, atenția rămâne la un procent mai bun, oboseala e mai mică, eficiența mai mare. Deci întotdeauna ușile demontate, puse pe o masă și lucrat cu ele în poziție orizontală. Deci, revin, soluția de sodă, 250 de grame de sodă, 5 litri de apă, călduță, într-o găletuță de plastic, lăsat cam 5 minute, o să se încălzească și mai tare, din cauza, e o reacție, stai că țin minte de la chimie chestia asta, endotermă.
exotermă, cu degajare de căldură, nu absorbitoare de căldură, exotermă, cred că nu. Așa. Și luați o pensulă zdravănă, da? Să fie de preferință din păr natural, să nu fie fără a jigni china, dar să nu fie chinezărie, o improvizație, o imitație, o minciună din aceea de plastic care nu-ți întinde, adică când dai cu soda vrei să îți ajungă soda peste tot, să-ți intre perii aceea din pensulele astea ieftine, sunt așa ornamental de poză, nu au eficiență, deci nu sunt bun cam la nimic. Deci o pensulă bună, zdravănă, lățime cât mai mare, ca să nu cât mai mare. Fac o pauză, am un invitat, revin.